Dacă nu vă permiteți să vă cumpărați un brad, atunci vă puteți cumpăra crenguțe. Cu doar 5 lei vă puteți decora casa și implicit puteți aduce spiritul sărbătorilor de iarnă. În piața centrală din municipiul Târgu Jiu, mai exact pe Digul Jiului, a apărut primul comerciant cu brazi de Crăciun. Acesta spune că a adus primul transport cu brăduți în cursul zilei de ieri. El a explicat și care au fost motivele pentru care s-a grăbit să facă acest lucru. O să fiu primul de aia. Pentru că după aia la munte o să ningă și nu poți să-i mai aduci, să ajungi la ei și am să fie mai devreme aduși. Cei care au văzut brazii s-au mulțumit numai să privească, speriați fiind de prețurile mult prea piperate. Așa se face că, deși este primul care a adus la vânzare pom de Crăciun, comerciantul nu a reușit să stârnească deocamdată interesul clienților. De la 450 de lei, 45 de lei la 150 de lei. Până în prezent, cumpărători? Nu, deocamdată nu, că numai ce i-am scos azi. Mai mulți brazi vor fi expuși la vânzare după data de 15 decembrie, când sunt așteptați mai mulți vânzători de pom de Crăciun. Tot atunci, prețurile vor intra la apă, iar negocierea va fi la ea acasă. Chiar și așa, numeroase familii vor petrece sărbătorile de iarnă fără un brad împodobit, deoarece mulți abia fac față cheltuielilor zilnice.